Dar să nu uităm că a fost votat pentru câțiva ani buni la rând și cred că încă este considerat cel mai bun oraș în care poți trăi. Și trebuie să vă recunosc că era idolul meu când eram mică și vroiam să fiu și eu ca ea. Place foarte bine Vin Fiert și cu siguranță după ce vom filma acest vlog ne vom îndrepta către un pahar de vin Fiert fiecare. Pe lângă faptul că este unul dintre cele mai vechi târguri organizate pe teritoriul municipalității Viena. Este și unul dintre cele mai tradiționale târguri. Aici vom discuta un pic și de cum puteți ajunge cât mai accesibil. Da. V-am găsit la un nou vlog marca Fast for Fair. Suntem la Viena, orașul nostru preferat din Europa, pentru a intra în spiritul sărbătorilor, bineînțeles. Și ce alt lucru mai bun de făcut în această perioadă decât a vizita târgurile de Crăciun? Cred că am numărat cel puțin 6 târguri care sunt deschise în această perioadă, așa că stați aproape și nu uitați like, share, subscribe și alte alea. Mă bucur că am ajuns aici și că e soare și că este o vreme absolut superbă, chiar că bate vântul și e puțin frig, dar Viena este frumoasă ca de obicei și de-abia așteptam să ne întoarcem aici, sincer. Am fost puțin emoționată când am coborât din avion și am văzut aeroportul și mi-era dor. Când am fost anul trecut în septembrie aici și ne plimbam prin grădina Schönbrunn, toți copacii erau înfrunziți și aveau diverse culori, culorile toamnei și chiar era foarte frumos să te plimbi pe aici. Dar și vara este absolut superb. Da, nu se compară oricum cu perioada în care sunt înfloriți trandafirii. Și Viena este absolut superbă în perioada respectivă. Când am ajuns pe aeroport și ți-am zis că îmi place super mult atunci când ajungem în locuri în care am mai fost deja și că este super, super ușor să te descurci în orașul respectiv sau în locul sau în țara respectivă. Așa e pentru noi la Viena, că noi am fost deja de, nu știu, 5 ori, cred, și în perioade diferite. Și pentru perioade mai lungi de timp. Da, și e sentimentul ăla de familiaritate, chiar dacă nu știm germană, și se pare că e un oraș în care nu te plictisești. Dacă ești așa cum suntem noi, să-ți placă istoria, cultura, poate și puțin tehnica și tehnologia. Da, au niște muzee impresionante de tehnică și tehnologie. Da. Dar să nu uităm că a fost votat pentru câțiva ani buni la rând și cred că încă este considerat cel mai bun oraș în care poți trăi. Mă rog, sunt anumiți indicatori, din câte știu, care sunt luați în considerare în momentul în care e realizat acest clasament. Indicatori care cumva țin cont de calitatea vieții. Da. Adică cât de curat este aerul, cât de fiabil este transportul, cât de punctual este transportul. Cât de multe spații verzi sunt în orașul respectiv. Și din acest punct de vedere, cred că Viena ar putea fi considerat un reper. Da. Adică eu, cel puțin, sunt super surprins și îmi rămâne în minte mărimea parcului care este la o aruncătură de băți de centrul orașului, cea în care este și Villa Hermes. Da, cei drept, locul ăla este unul dintre locurile preferate din Viena, dar și în oraș, efectiv în oraș sunt multe parcuri. Ai parcul acesta de la Schönbrunn, care este foarte extins, aici nu te plictisești, sunt oameni care aleargă, care merg cu bicicleta, inclusiv pe vremea asta. Palatul Schönbrunn este unul dintre cele mai importante obiective din Viena și din punctul meu de vedere este primul loc pe care trebuie să-l vezi dacă vizitezi pentru prima oară acest oraș. A fost reședința dinastiei de Habsburg, poate una dintre cele mai cunoscute familii imperiale europene din toate timpurile. Schönbrunn este palatul făcut cunoscut poate de împărăteasa Sisi, unul dintre cele mai importante personaje din acest oraș. Și trebuie să vă recunosc că era idolul meu când eram mică. Atunci când aveam eu 5 sau 6 ani, mă uitam la niște desene despre viața prințesei Sisi și cum a ajuns ea împărăteasă și vroiam să fiu și eu ca ea, dar fără să știu care a fost istoria ei și ce viață a avut într-adevăr. Așa sunt întâmpinați cei care vin în acest târg de Crăciun. Treci și devii astea. Piața de Crăciun din fața Palatului Schönbrunn este una dintre cele mai mari în oraș și încântă prin fundalul său imperial. Atmosfera este completată de arome îmbietoare de vin fiert și dulciuri tradiționale proaspăt realizate. Totodată, vizitatorii se bucură și de alte atracții, piața având un patinoar, o roată panoramică, dar și activități pentru copii.
Viena și vreți să mâncați într-un loc accesibil, noi vă recomandăm Villa Corso. Au o zonă dedicată restaurantului și mai multe locații în centrul orașului. Noi ne aflăm în cea de lângă Hofburg. Mai devreme am mâncat niște pâine ca masala și Marius a mâncat ceva de inspirație turcească. Ne-am luat fiecare câte o băutură, iar totalul a fost mai puțin de 18 euro, ceea ce este mai mult decât decent din punctul nostru de vedere pentru un prânz accesibil. Da, de menționat că, mă rog, conceptul este unul de împinge tava, adică te auto-servești cu mâncarea pe care vrei să o consumi și mâncarea este vânută la 100 de grame, să zic. Da. Ne aflăm în curtea Palatului Belvedere, e al doilea Christmas Market pe care îl vedem astăzi. E surprinzător este că în această zonă am observat că sunt foarte mulți artiști artizanali care vin cu produsele lor specifice acestei perioade de iarnă. Miroase foarte bine a vin fiert și cu siguranță după ce vom filma acest vlog ne vom îndrepta către un pahar de vin fiert fiecare. În comparație cu târgul de Crăciun pe care l-am văzut la Schönbrunn, acesta este unul mult mai mic, dar asta nu înseamnă că nu puteți regăsi ceva deosebit în această zonă. Mai ții minte că am văzut oameni care veneau cu acele ciuboțele de ceramică? Da. Uite, de aici veneau. Da. N-avem cum să părăsim acest târg de Crăciun fără a spune ceva despre acest loc absolut minunat. Este locul în care îl veți regăsi pe Klimt și totodată una dintre cele mai reprezentative opere ale acestui artist, Sărutul. Și înainte de a pleca de la Belvedere, doar voiam să zic că am votat și nu știam că Ambasada României este atât de aproape de Belvedere, lucru care m-a bucurat. Și chiar mi-a plăcut faptul că n-a trebuit să stau la nicio coadă, era super liber, s-a desfășurat tot procesul foarte repede. Așa că vă încurajez, dacă sunteți vreodată în vacanță și aveți posibilitatea să votați și găsiți o secție de votare în apropierea locului în care vă aflați, faceți-o fără nicio problemă. Am ajuns și la târgul de Crăciun de la Amhof, în apropiere de Stephansplatz. Este un târg mai mic, dar tixit de oameni, iar atmosfera este mai intimă decât la celelalte piețe mai mari de Crăciun pe care le-am vizitat astăzi. Ne aflăm în cel mai vechi târg de Crăciun al Vienei, datat încă din 1772. Pe lângă faptul că este unul dintre cele mai vechi târguri organizate pe teritoriul municipalității Viena. Este și unul dintre cele mai tradiționale târguri, unde putem întâlni obiecte de artizanat din ceramică și sticlă, dar și bucate tradiționale austriece. Cât de minunate sunt aceste decorații de Crăciun, chiar în stânga ta. Da. Seamănă cu cele din Suedia, foarte puțin, doar că acestea sunt puțin mai colorate. Ultima oprire de astăzi este târgul vienez de Crăciun din Piața Primăriei, unul dintre cele mai vechi târguri de sărbători în oraș. Cunoscut sub numele de Visul vienez, este cel mai mare astfel de târg din Viena, cu peste 100 de standuri și multe alte atracții. De aceea este extrem de aglomerat, din câte puteți vedea. Bradul de Crăciun din piață are 80 de ani și 30 de metri înălțime, fiind decorat cu 2000 de luminițe LED și 1000 de globuri, iar pasionații de patinaj se pot bucura de patinorul amenajat în fața primăriei. Ne aflăm în lounge din Viena, e cred că destinația noastră preferată atunci când vine vorba despre această facilitate, să zic așa. Din toate lounge-urile în care am fost noi până acum, e cel mai bine și întreținut și are și cele mai bune facilități, are de la dușuri și locăre până la 3 mese pe zi, dacă da, exact. a pus să stai atât de mult în aeroport. Un spațiu rezervat în situația în care vrei să te odihnești, efectiv, o zonă de șezlonguri, aș putea să spun. Da. No.
Și zona respectivă e atât pentru odihnă, dar și dacă vrei să citești sau să te relaxezi și să nu stai în gălăgia care e în zona de restaurant, să zicem. Inclusiv spații pentru copii. Da. Și ceea ce ne-a mirat pe noi foarte mult este că inclusiv o zonă în care femeile care vor să alăpteze au o cameră separată. Cred că e singurul aeroport în care am văzut că, din cele pe care am fost, în care am văzut că sunt atât de multe facilități la oaltă. Da. Ca să nu vorbim de faptul că aeroportul din Viena este foarte bine conectat cu zona centrală a Vienei. Aici vom discuta un pic și de cum puteți ajunge cât mai accesibil, da, pentru că de fapt sunt două modalități. Una extrem de rapidă, care ar presupune în jur de 15 minute, undeva de genul, adică dintre aeroport și stația centrală din Viena Mită. Dar vă dați seama că este și destul de scumpă în comparație cu cea de-a doua alternativă. Da? Deci vorbim de CAT, cred că se numește, CAT. E un tren special destinat să aibă o rută expresă între aeroport și centrul Vienei. Nu ne-am uitat niciodată la varianta aceasta pentru că am găsit varianta mai accesibilă și pe care nouă ne-a fost mai la îndemână. Aceea de a achiziționa un abonament de transport public pentru oraș în funcție de perioada în care am stat. Acum pentru weekendul acesta scurt am luat un abonament de 48 de ore, care a fost 14 euro și 10 cenți de persoană, iar pentru călătoria de la aeroport în centrul orașului am mai plătit o sumă adițională de 2 euro și foarte puțin de persoană, sumă care este echivalentă pentru stațiile care nu sunt în Viena, ci în afara Abonamentul Vienei. la care făcea referire Miruna este valabil pe teritoriul municipalității Viena. Da. Ori între limita extremă a municipalității Viena și aeroport mai sunt 2 sau 3 stații, iar pentru aceste 2 sau 3 stații trebuie să plătești extra. Da. Biletul care este valabil pe teritoriul municipalității Viena se poate achiziționa prin intermediul unei aplicații de pe Android sau cred că este și pe iOS. Se numește Vien Mobil. Vien Mobil, da. Da, Vien Mobil și Plata se poate efectua cu un card pe care îl asociezi în aplicație, de preferat un cont în euro ca să nu suporți alte comisioane de schimb și se poate activa pe loc. Adică ținte că totuși am putut să facem și pe un interval mai mare de timp când am stat mai mult în Viena. Deci este pentru o singură călătorie, pentru o zi, pentru 48 de ore, pentru 72 de ore, o lună și o săptămână. O săptămână, da. Și în cazul în care lucrezi sau studiezi în Viena, ai posibilitatea să optezi chiar pentru un abonament care are o validitate de 1 an. Da. Cu debitare directă. Deci în cazul în care stai mai mult de, nu știu, să spunem 1 an, atunci recomandabil ar fi să optezi pentru această variantă, care este ok și din punct de vedere preț. Adică mă uitam că în situația în care faci un calcul, chiar ești foarte bine. Da, era ok. Și e bine că ai acces la toate mijloacele de transport în Viena, care sunt de la tren până la autobuz. Mie asta îmi place în orașul ăsta, că ai mijloacele de transport în comun sau mijloacele acestea de mobilitate foarte bine puse la punct și sunt stații în oraș care deservesc atât tramvaiul, metroul, dar și trenul au pe mai multe nivele și asta mi se pare fascinant la orașul ăsta. Iar metroul este lipsit de turnicheți sau sisteme care îți permit să validezi călătoria înainte să efectuezi călătoria, să zic. Dar trebuie validat biletul. Dacă ai bilet fizic, trebuie validat în niște puncte, pentru că în cazul în care sunt controlori, foarte rar, dar sunt, pentru că nu i-am mai prins de câteva ori în vacanțele noastre aici, riști să-ți iei amendă dacă biletul respectiv nu este validat sau dacă nu ai achiziționat biletul online sau abonamentul sau modalitatea aceasta de a plăti călătoria. Și așa se încheie vlogul nostru din Viena. Nouă ne-au plăcut foarte mult târgurile de Crăciun din acest oraș, doar un singur aspect mi-a displăcut, aglomerația, din cauza faptului că Viena este unul dintre cele mai festive orașe din această perioadă, dar cu toate astea merită vizitat.
Recomandare, încercați să evitați târgul central din fața primăriei Vienei, fiindcă nouă mi s-a părut cel mai aglomerat dintre toate cele 4 sau 5 5 pe care le-am vizitat, care dar le-am vizitat. dintr-un total Atât de de 10. aglomerate că într-un anumit interval orar tramvaiele nu mai opresc în zona respectivă. Să vă faceți doar o imagine, o idee de cât de aglomerate. În cazul în care te afli într-un oraș, un târg de Crăciun foarte cunoscut, te încurajăm să ne spui acest lucru în comentarii. Și dacă ți-a plăcut, dacă nu ți-a plăcut, dacă ni-l recomanzi pentru data viitoare, aștept un comentariul tău. Dacă v-a plăcut acest vlog, Nu uitați! Like, share, subscribe subscribe și și alte alte alea. Pa! Pa!